Doamne Iisuse Hristoase, în această săptămână mare, când ne apropiem cu inimi smerite de învierea Ta, Te rugăm să Te cobori din nou în viețile noastre, cu milă, cu pace și cu lumină. Tu care ai suferit pentru noi, adu-ne vindecare în trup și suflet. Tu care ai iubit până la capăt, învăță-ne și pe noi să iubim curat, fără mândrie, fără răutate. Intră, Doamne, în casele noastre ca odinioară în Betania și adu cu Tine bucurie, împăcare și nădejde. Fă-ne mai buni, mai blânzi, mai drepți. Ridică-ne din păcat și înviază în noi tot ce este adevărat și frumos. Așteptăm întoarcerea Ta, Doamne, nu cu teamă, ci cu dor, ca niște copii care își așteaptă Tatăl. Până atunci, întărește-ne credința, curăță-ne gândurile și ajută-ne să fim lumină în lume. Amin. Iar vouă, celor care citiți sau ascultați această rugăciune, vă spunem din toată inima, nu lăsați acest mesaj să treacă pe lângă voi ca un gând pierdut. Opriți-vă o clipă, rugați-vă, împăcați-vă cu cei dragi, dăruiți o vorbă bună și dacă simțiți în suflet un fior, o chemare, vă așteptăm pe altarul sufletului, unde cuvintele nu sunt doar texte, ci strigăte către cer. Haideți să facem împreună un colț de lumină în această lume. Un singur suflet atins poate schimba totul.